Forță, Cătălinuș, imediat, cât a durat? Am enunțat versurile frumoase ca o păpușă, vreau să nu știu ce, ca mascaținuș, Georgica al nostru, Zămanele Lover, practic, Înfierbântat text online dedicat a încercat să găsească pe canalele lui, pe filiera lui, care și el o filieră, n-a găsit nimic, este pur și simplu plânge în pumni în acest moment, căci filiera lui Oprișan a dezvoltat acest subiect în mai puțin de 30 de secunde. Exact, da? a apărut și pentru că suntem conectați la internet, iată, am găsit piesa cu pricina. Este vorba pentru cei care vor să o downloadeze și să o caute, să o pună pe telefonul mobil. Este vorba despre Leo Sicilianu și Nichi Iaia. Așa? Este nu râdă, este pe 15 august pusă, urcată pe YouTube și până astăzi a strâns 445.000 de vizualizări. Nici Bieber, mă nene, când dă drumul la o melodie, comunitatea adevărată. Să ascultăm, am dat-o puțin mai înainte ca să prindem și ritmul. Adică să nu intrăm direct intrăm în poezie. Exact, în poezia. Are culoarea pielii cum e ciocolata, mie bronzată ca Braziliata. Îi place whisky, o atrage banul, sau poate numele Leo Sicilianu. Are culoarea pielii cum e atenție că ne apropiem de momentul culminant. Dar când vine, e refrenul sau? Îi place whisky, o atrage banul, sau poate numele Aici ceasul frumos cu Leo Sicilianu. Lulu. Atenție, acum ne concentrăm. Asta e refrenul. Să mor în tine, te văd, cât ești de bine. Ia! Trupul tău de păpușă, aș sta ca mascaținuș. Haideți să facem împreună fișa de lectură pentru... Da. Deci, El Cătălin, ea Cătălina. da. Coordonata pământească. Lasă-ți lumea toată minte, dă cu totul mie. Da. Lasă-ți lumea asta toată minte, dă cu totul mie. El ce face? Demiurgul o cheamă în Ușă. În zona lui, da, în ușă care simbolizează trecerea spre apolinic. Da. Am putea spune. Da. Spre paradisiac, spre dionisiac. Dar trebuie să o lege și cu ceva palpabil. Da. Merge numai componenta telurică a acestui dialog între Luceafăr și pământeanca Cătălina se traduce prin expresia, prin locuțiunea, prin, cum să spun, abordarea colocvială, da? Sentimentul iubirii, sentimentul dragostei, fiorul, cât și transcederea, că asta e foarte important. Atunci când granițele fizicii se depășesc într-o iubire absolută, transcederea asta trebuie însoțită de un ritual. Bă, Dari, nu știu ce am băut, dar să ne dea și nouă, frate. Nu, că așa la și bacul. Ritualul trebuie să conțină o chestie lumească, deci trupească, pentru că zona paradisiacului nu conține, nu-i așa, dragul meu, și partea carnală, da? Partea erotică. Până la strofa în cauză, dragostea nu este împărtășită. Dragostea, început și tu? Da. Dragostea m-ați terminat pe comunitatea asta, ce bă, noi ți-am dat bani, au spus ba joc de ea să moară viața noastră de vagabond. Dragostea neîmpărtășită este lidul, nu-i ascultați. Este leitmotivul acestui dialog. Practic este strigătul lui, da? Prin care pe ea o cheamă, are un corp de ciocolată, zici că e brazilian, asta înseamnă descrierea, nu, personajului. Trupului de păpușă, practic. El folosind o aliterație aproape, da? Spune... în trupul tău de păpușă, aș da ca mascaținușă, făcând astfel o comparație, nu-i așa? Realizând practic o metaforă în componenta telurică. Pentru prima oară într-o noapte în care ploua, în cenaclul Junimea, bineînțeles, Eminescu acolo prezent, era primul Caragiale, după aia venea Slavici, la Titu Maiorescu și atunci au început ei să... Apropo de Titu Maiorescu, se pare că a venit un redactor la el și a zis, domnule, nu sunt plătit conform capacităților mele sau în acord cu capacități. În fine, nu sunt plătit așa cum potențialul meu o cere. Și Maiorescu îi răspunde, da, este adevărat, dar nici nu puteam să te las pe drumuri. Haideți să vedem împreună, haideți să deslușim împreună, Ilie Dobre. Iliuță Dobre, dar s-a dus naibii toată maneaua, practic. Ce să mai spun? Bă, erotismul, care este... Ca să nu lăsăm la o parte antagonia, zi, noapte, dragoste, ură și mascat, ușă.
Foarte bine zice și Unde ați fost, mă, în weekend? dânsul. Mi-a plăcut la liceu, am făcut... De fapt, orice ne dădeai, tot așa Deci comentam. voi ați nenorocit-o manea, practic, acum. L-a dus naibii maneaua. O să bage manele la bac și nu e pregătit fitul. Vă rog încă o dată, Să-l trimiți la meditații, te rog. Eu mai dau o dată. Un picuț, da? Băi, când ajunge Ați șoșorul sesizat și ceasul cu Leo Sicilianu, da? Da, foarte tare, ceasul branduit. Ceasul branduit. Leo Da, Sicilianu. asta înseamnă... Dar eu nu știu care-i care, trebuie să-mi arăt. Nu contează, că nici noi nu știm. Dar încă o dată, vă rog. Costine. Maximum acum, să cadă boxele! Și acum... Asta.